Ociciorul. Mie îmi plac și versurile sunt foarte frumoase. Pusnicul îi spune la melodie, dar nu știu dacă de-aia vreau să fac o încercare. Pusnic supărat pe lume, rătăcit tigălău, înfrățit cu fiarele din codul al cărui nume l-a uitat și rău și bun. Singur te simțeai odată, n-ai putut să-ți afli un soț. Ai cătat în codru, frați, între divine, cod la cod cu un nosnic hoț. Pusnic supărat, pusnic cu privirea dusă în gol, crezi că e stăpân pe patim, în genunchi pe lutul gol, te lesne ca să uiți de oameni măruți și de lacrimi. Te-ai simțit slab între oameni și-ai fugit în codrul des. În colibașuie sufletul-ți carmen, te socoți un om ales. Vino înapoi în lume, vinde brii de noi la tâi. Vor mânca din ele oameni fără nume, oameni ce slujesc cu sâni. Pusnic supărat, pe cine ești, te răzbune asupra ta, rău lăsând și jale grea în lume, îți faci încă un rău, jelindu-ți trupul tău și soarta ta. Puneți la gât o chitară și cântă despre lumea asta. Cântă despre hora iute și ușoară, ca o pasăre măiastră. Dacă afli rău în jurul tău, fii mai tare decât zmeul. Nu te ascunde în codrul des, mai mulți vă adunați, cu răul vă luptați ca leul. Hai, mai cântă-ne încă o melodie. Și n-ai greșit, bravo. Bere, ciuc, încă o melodie și mă duc. Mai am o melodie frumoasă a unei prietene cât aia cu băiat, cu fratele ei, dar nu știu dacă... Hai, curaj. Dacă o să cânt. Dar tot așa, versuri frumoase. Poate o greșit? Nu greșit. Hai că parcă când veniți în petiță, așa face. În orice caz, să știți că e vocea în curs de refacere și asta mă bucură că a trecut cu bine peste iarnă. Dar și textele sunt unul și unul. E țara cea veche și de pe veche, care vorbește și spune că în lume există un început aici care bați pentru frați de culori diferite, dar uite înainte să concludem. Eu îmi prostisem până în clasa 9, aveam căi de versa în clasa 9. Toate clasa aveam. Și mergea de la una la altul. Mercedes, frate. Ia să văd dacă reușesc. De 3 Ești pe internet aici? Nu, că nu mai știu. De trăiri diferite, dar unite. Acum mai spun. Mi-a plăcut extraordinar, în suflet. Cum se cheamă? Se cheamă Lucica Bregan.